Într-o noapte eram acasă împreună cu sora mea. Era ora 12:30. Părinții de-abia veneau de la serviciu. Bunica mea dormea, eu cu sora mea eram jos. Ne uitam la televizor. Părinții am văzut ceva la geam. Apăruse o păpușă scary. Am trezit-o pe bunica, am văzut, a zis că nu iese nimic, am fugit, s-a reculcat, după am coborât din nou, ne-am uitat și am văzut cum treceau oameni, vreo 3 oameni, vreo 2 bărbați și o femeie, cu păpuși la cap și treceau pe lângă casa mea. Am sunat la poliție, poliția a zis să ne culcăm pentru că nu e nimic. Nu ne-au luat deloc în serios, iar apoi vedem că bat 3 persoane la ușă și mergem, ne uităm și toată lumea zicea bună ziua, am venit cu păpușile scary, dar nu și arătau fața în același timp pentru că aveam niște măști pe față, iar în acel moment am fugit cu sora mea în baie, au închis ușa, am încuiat-o. Acolo am rămas cam o oră. Între timp, bunica mea se trezise, a coborât jos și ne-a întrebat, a strigat tare, unde sunt copiii? Noi am deschis încet ușa, ne-am uitat și am văzut că casa noastră era plină aproape de păpuși. Și în acel moment am zis, eu cu bunica mea și cu sora mea, să sunăm la poliție, să vină obligatoriu, că vorbea bunica și poate atunci ne lua în serios. A venit poliția la turme și s-a dovedit fiind că erau niște păpuși făcute în Anglia și erau traficanți care veneau în România și le vindeau cu tot felul de substanțe înăuntru. În acel moment au venit, au confiscat toate păpușile și acei hoți, să zic așa, au fost prinși și băgați la închisoare.